episod de prank. Sunt aici cu Luca. Hai, Luca. Vedeți, am pus. Bine, Luca a pus. Se aude. Hai, ready? Poate o să faci? Sau eu? Bine, nu prea mă știu, dar... Ia știu, deci, scuze. Mai mult știe Ianoș, că Ianoș mi-a făcut canalul, dar... Vară la niciun joc. Brawl Stars-ul, dacă vreți, puteți să jucați cu noi. Mă căutați pe mine Diana și pe Luca, nu. Sau o să vă arăt chiar în momentul acesta codul de la caracterele noastre. Da, de eu n-am cum să-l arăt. Da, o să vi-l arăt eu mai târziu la Luca. Uitați, stai să vă arăt. Stai un pic. Dă un pic pe mapa asta din grep ca să pot să le arăt codul. Nu de acolo. Da, mă ajută Luca. Uite, acesta este codul meu, deci puteți să-l jucați. Scuzați-mă. Am făcut din greșeală o poză. Ați văzut, gata. Acum v-am arătat codul. Puteți să îl căutați și intrați. Vedeți dacă când suntem activi, băgați la prieteni și gata. Jucați cu noi. Cu un abonat. Sau putem să facem cu mai mulți abonați, măcar fără... Da. Deci, dacă vreți să jucați cu mine și cu Luca, codul... Da, întâi like și subscribe, să după codul. Da. Am uitat de like. Apăsați după nasul. Da, am pierdut Luca. Nu vreau să ești în brawler. Hai că mi-aș schimba și eu brawler. Like. Da. Dar ce? E mai bună sau crău? Sau legendară? Mie, eu știu. Am avut o legendară. O să mă oprim un pic episodul. Imediat. Bine, am revenit. Am terminat meciul că a trecut puțin. Ați văzut, am făcut 4 Brawl Box-uri și eu o să facem multe episoade.
Abia aștept să fac 500. Reclamă! O să opresc episodul, pun un pic pauză. Asta e muzica, e faină. Bun, s-a terminat reclama. Acum începem muzica. Am revenit, am filmăm acum. Bun. Și ready, schimbă brawlerul. Vreau să o schimb. Nu sunt foarte bine. Merge și ca și Legendar, serios, e cel mai slab. Bine, e bun că are ultimata aia și dă viață. Dacă ai power mare și rank mare. Și dacă ai și star power și jetpack, forță. Gadget. Da, gadget. Eu așa îi spun. Se uită cineva la noi, vezi? Da, poate o să-l invităm. Stați un pic, o să opresc iarăși. Să mă sune, o să mă mai sune, dar nu nimic. Bun, lăsați. Nu-i nimic. Am revenit iarăși cu episodul. Nu, mi-aleg nu. Poți să le să spună? Telefonul cu brau. Ne vedem data viitoare. Dați un like, share, subscribe. Pa!